Înălțarea sau ispasul, cum este denumită sărbătoarea în popor, reprezintă încheierea sărbătorilor pascale. Această zi marchează momentul în care, în prezența apostolilor săi, Iisus Hristos s-a înălțat la cer de pe muntele Măslinilor. Acest eveniment a avut loc la 40 de zile de la înviere, timp în care Iisus a rămas pe pământ și le-a vorbit ucenicilor despre împărăția cerurilor și despre viața veșnică. Ușile, ușile, mulțele, ciune, să luăm aminte. Biserica proclamă astăzi marele adevăr al coborârii lui Dumnezeu pe pământ și al înălțării sale la cer cu trupul. Astăzi Biserica proclamă marele adevăr că înălțarea la cer a Mântuitorului Hristos la 40 de zile după moartea, îngroparea și învierea sa s-a făcut cu trupul omenesc. A coborât Dumnezeu pe pământ, s-a înălțat la cer Dumnezeu, omul Iisus Hristos. Mulți dintre credincioșii care au participat la slujbă au primit Sfânta Împărtășanie, după care s-au înfruptat din bucatele asemănătoare celor pe care le-au avut pe masa de Paște, pască și ouă roșii, care se consumă astăzi, pentru ultima dată, până la Paștele viitor. La Sfânta Înălțare este o sărbătoare foarte importantă a creștinismului și de aia venim de fiecare dată. Îmi pare foarte bine, venim foarte des și ține slujbe foarte frumoase și de asta ne atrage Sfânta Mănăstirii. Îmi place slujba frumoasă, da, lume mult aici, venim în fiecare an.